Deci, reiau încă o dată ce se întâmplă în 66, toată lumea asculta posturile astea de radio, străinii, ce se întâmplă în România. Deci, diplomați occidentali impun după vreo 47 de ore de negocieri, maraton, noului lider, sau care va fi lider, Nicolae Ceaușescu, un program de resuscitare a democrației, am auzit și eu. Îi se spune clar, deci vreți să primiți bani, să spunem să vă retehnologizați industria, trebuie să faceți aici o democrație, cât de cât, o democrație socialistă. Trebuie să spunem că cam de la 6 milioane de încarcerați politic, erau 6 milioane în care 2 milioane au murit, unii spun și mai mult, dar sunt cifre de ordinul milioanelor, să ajunge totuși la o democratizare cam de 100 de ori, deci deja, să spunem, prin anii 80, nu erau mai mulți, să spunem, de vreo 60.000 de deținuți politici, băgați așa discret, să spunem, printre deținuții de drept comun. Deci asta este situația. Deci Ceaușescu acceptă atunci, în 66, un program de liberalizare, la fel acceptă și Breșnev, deci vedeți, 10 ani mai târziu, Solzhenitsyn era liber, se vedea că în 66 practic nu mergea absolut nimic, nu puteai să pui o roată la căruță în sat, nu puteai să înfiletezi, să spunem, un șurub într-un oraș. Care mai erau, plecau la disperare, să spunem, cu UAV-uri din astea, cu diferite navi, spre America de Sud mai ales, unde mai era ceva pământ de fișat. Plecau și în Statele Unite. Trebuie să spunem că administrația din Statele Unite a susținut totuși mișcările astea comuniste destul de mult. Deci cu mici funcționari corupți în sensul distrugerii viitoarei Uniunii Europene, să spunem, din anul 2020.